Dacă femeia pe parcursul vieții, înainte de sarcină, a avut episoade de depresie, ea are mai multe șanse să aibă depresie postnatală după naștere. Pentru că are un tip depresiv de personalitate. Și desigur, asta deja o cauză mai mult psihologică, dar experiența noastră din copilărie, cum noi din copilărie ne-am învățat să trecem prin situații stresate, asta tot influențează foarte mult asupra faptului dacă o să avem risc de depresie postnatală sau nu. Aici vorbim despre reziliență. Ce este interesant, primul stres prin care trecem noi este nașterea noastră proprie. Unul dintre motivele pentru care noi ținem la nașterea naturală și la minime intervenții e o cale, o călătorie și pentru acest copil. Da, nașterea naturală în genere are foarte multe plusuri, să zicem așa, și nașterea naturală, desigur, e ca o profilaxie pentru depresia postpartum. Am zis că nu este cauza top, dar totuși influențează, pentru că în procesul nașterii naturale, organismul elimină hormonele endorfine. Asta e hormonul fericirii și când mama primește endorfinele, ea după naștere are așa o dispoziție ridicată, chiar dacă nașterea a fost mai complicată, dar totuși a fost naturală și endorfinele mama a primit, simte asta ridicare de dispoziție. După 48 de ore după naștere, endorfinele deja nu sunt în organismul și mama întâlnește prima asta schimb de dispoziție și prima asta groapă hormonală în care nimerește. Dacă mama a născut prin cezariană sau a avut anestezie epidurală și n-a avut endorfine, ea nimerește în groapa asta hormonală chiar din prima zi de naștere. Și multe femei care nasc prin cezariană mi-au și relatat acest lucru. Chiar și copilul parcă este străin, parcă nu am contact și mă simt vinovată. Dar explicația este și una medicală, științifică. Da, dar totuși nu putem spune că, de exemplu, toate mamele cu cezariană o să aibă depresie sau toate femeile care au născut natural nu o să aibă. Corect. Eu personal o știu pe femeie care a născut absolut natural, fără nicio intervenție, fără nicio injecție, fără nimic și când copilul s-a născut, peste câțiva luni stătea pe balconul la etajul 8 cu copilul în brațe, vroia să sară pentru că a avut depresie clinică. Deci asta nu a fost o garanție, nașterea naturală nu a fost o garanție pentru dânsa, pentru că depresia postpartum, într-adevăr, este o boală și mai profundă, mai serioasă decât credem noi, pentru că toate cauzele încă nu sunt la moment cunoscute. Până la capăt și cunoscute. Da. E adevărat și îți mulțumesc mult că ai subliniat, da, nu înseamnă că dacă naști cu blândețe, ești ocolită, ferită total de depresia postpartum, adică nu are cum să se întâmple. Și invers, sunt cazuri când femeile după cezariană chiar sunt foarte împlinite, pentru că a fost făcută cu atâta blândețe și copilul i-a fost pus la piept și i s-a pus muzică în timpul operației și n-a fost separată de bebeluș și ea se simte satisfăcută, împlinită. Chiar și după cezariană.